Vă salut și bine ați revenit pe canalul Călător prin România. Obiectivul turistic propus astăzi este Muzeul Arhitecturii Populare al Gorjului. Este un muzeu în aer liber, situat în satul Curtișoara din județul Gorj, pe un platou împădurit. Muzeul, inaugurat în 1975, are ca fondatorii pe muzeografa Elena Udriște și arhitectul Nicolae Vânătoru. Beneficiind de explicațiile muzeografei, am pornit la explorarea câtorva exemplare din gospodăriile înșirate în muzeul în aer liber. Prima casă vizitată a fost Casa Colțescu din Cărbunești sat, bine închegată pe o temelie de pietre de râu. Spațiul de locuit este la etaj, iar parterul este ocupat de o magazie pentru butoaie, unelte și alte obiecte gospodărești. Urcăm la etaj pe o scară de lemn și ajungem pe un ceardac spațios, potrivit și pentru luat masa. Casa a aparținut unei familii de țărani înstăriți, evidențiată prin dușumelele de lemn și soba cu olane din camera de curat. O cameră are lavițe și ștergare, iar camera de curat prezintă un pat mare, masă solidă, scaune ornate și țesături colorate pe pereți. Ceea ce ne captează atenția la exteriorul casei este toaleta din spatele acesteia, accesibilă printr-o pasarelă direct de pe ceardac. Urmează gospodăria țărănească din Cârligei. Aceasta este o anexă a gospodăriei, căreia îi se spunea odaia de haine. Aici proprietarii adăposteau probabil lăzile cu zestre sau hainele bune ale familiei, țesături, leicere. Datând din anii 1865-1870, această gospodărie este unică în muzeu datorită beciului său din piatră. Un pridvor înconjoară camera de la etaj pe două laturi.
Casa pe beci prezintă un aspect pitoresc, având un beci la parterul construit din bolovan de râu. Descoperim în preajma locuinței o așa zisă înaintașă a batozei din zilele noastre. Ne îndreptăm spre Casa Românești din orașul Târgu Jiu. Are 2 nivele, având la parter pivniță, prispa și scara exterioară, iar la etaj 2 încăperi și un pridvor pe 2 laturi. Construcția este realizată din bârne de stejar cioplite în 4 muchii și are un acoperiș în 4 ape cu învelitoare din șițe de brad. Aici avem un pătul din comuna Bălești folosit pentru depozitarea porumbului, iar partea inferioară folosită drept coteț de păsări. Jumătate din terenul muzeului, inclusiv cu lac Cornoiu, un conac și un turn de apă, sunt retrocedate moștenitorilor lui Constantin Neamțu. Muzeul avea 28 de obiective, dar din păcate acum unele obiective nu mai pot fi vizitate deoarece se află pe terenul retrocedat. Și un amănunt interesant, casele acoperite cu șindrilă nu au coșuri. Fumul generat de foc urca în pod, protejând grinzile și căpriorii. De asemenea, în iernile grele, fumul care urca în pod făcea ca zăpada adunată pe acoperiș să se topească. Ajungem și la pivnița de deal din comuna Bălănești, care este o construcție monocelulară cu prispă. Este o încăpere pentru prelucrat și depozitat vinul și pentru păstrarea uneltelor de cultivare a viței de vie. Plimbarea prin muzeu ne dă impresia că suntem pe un alt tărâm. Un tărâm dintr-o vreme când totul era mai simplu și mai frumos. Ne îndreptăm spre căzănie. Este o căzănie din orașul Târgu Cărbunești. Căzănia este un cazan pentru țuică ce include vatra de foc, cazan de aramă, țeavă și serpentină. Include, de asemenea, un vas din lemn pentru răcire și unul pentru colectarea țuicii, utilizând energie termică.
Ajungem și la piva de bătut Dimi din comuna Padeș. Aceasta este o instalație tehnică țărănească cu roată verticală și maie pentru bătut țesături. Cu ajutorul acestei instalații, țesătura de lână era bătută pentru a se îndesa, astfel încât să nu mai treacă apa prin ea. Putem spune că aici avem o oază de liniște, case frumoase și căței cu minți, jucăuși și foarte bucuroși de oaspeți. Aici avem și o fântână cu cumpănă. De după gard și alte animale își fac simțită prezența. Apoi ne îndreptăm spre gospodăria Brădiceni din satul Brădiceni, comuna Peștișani. Este o casă cu 3 camere și pridăvor, construită din bârne de stejar, acoperiș în 4 ape și învelitoare din șițe de brad. Este o locuință datând de la începutul secolului al XIX-lea. Casă și odaie, celar și prispă. Are odăi cu intrări separate, dar comunicând între ele. Și această gospodărie are un pătul. Partea inferioară folosită drept coteț, iar partea superioară depozit de cereale. Suntem la casa Pârâul de Pripor din satul cu același nume, comuna Ciuperceni. Este o casă cu 2 încăperi și pridăvor, cu intrări separate specifică începutului secolului al XIX-lea.
Ne îndreptăm spre Casa Cașotă din satul Bălănești, comuna Bălănești. Este o casă cu pridvor și 3 încăperi, odăi cu intrări separate, dar comunicând între ele. Urmează gospodăria Racoți din satul Racoți, comuna Tismana. Este o casă cu 2 încăperi și pridvor specifică sfârșitului secolului al XVIII-lea și începutul secolului al XIX-lea. Am ajuns și la casa unui olar din satul Găleșoaia, comuna Câlmic. Gardul casei este în față făcut din scânduri, iar în spatele gospodăriei regăsim stobori împletiți cu nuiele. Este o casă cu 2 niveluri, la parter cu pivniță și prispă, iar la etaj cu cameră și pridvor. Aici câteva costume populare gorjenești ne atrag atenția. Ne îndreptăm spre altă casă, cea a părintelui Udriște din satul Olari, comuna Plopșoru. Sub scară ne atrage atenția o căroaie pe 2 roți care era trasă de boi și cu care se transportau butoaiele cu apă. Este o casă înaltă cu pivniță la parter și cu 2 odăi la etaj. Ne îndreptăm spre Cula Tătărescu, care este situată în apropierea intrării și pe care am lăsat-o special la sfârșitul vizitei. Văruită într-un alb perfect, cu acoperiș de șindrilă, ne întâmpină cu arcade rotunde la parter și ceardac sprijinit pe coloane la etaj.
La parter un pridvorlat, un fel de galerie străjuită de arcade din zid oferă un loc plăcut de petrecere a timpului liber. Deasupra ușii de intrare s-a păstrat un fragment din decorațiunile originale aplicate pe zid. Printr-o ușă mare, semicirculară, pătrundem în lumea interbelică a familiei Tătărescu. Urcăm pe o scară frumoasă de lemn la etaj. Acest spațiu de la etajul 1 este dotat cu 2 scaune de lemn sculptate și o măsuță rotundă lângă soba de teracotă. În fața acestora este amplasat un birou masiv de lemn, totul seamănă cu o anticameră, un fel de loc de așteptare. Spun acest lucru deoarece de aici se intră într-un birou micuț, camera de lucru a lui Gheorghe Tătărescu. Ieșim pe ceardacul luminos, dotat cu 4 coloane trilobate și privind spre bisericuța familiei și curtea amenajată în fața clădirii. Intrăm în camera principală de la etajul 1 unde și aici se află o sobă de teracotă. Și aici pe pereți sunt fotografii cu imagini din viața familiei Tătărescu. În cameră se mai află un pat dublu, noptiere, șifonier cu oglindă, scaune, un ansamblu de toaletă. Alături de dormitor intrăm într-un salon intim dotat cu fotolii și măsuță. Deoarece eram singurii vizitatori în acel moment, am putut să explorăm în liniște cula și să aflăm mai multe despre istoria ei. Inițial situată în satul Poiana, comuna Rovinari, cula a fost înălțată în jurul anului 1790 de către negustorul Dobre Sârbu. După 1820 a intrat în posesia lui Dincă Poenaru, apoi a lui Dincă Schileru și Paulina Cărăbătescu. Din 1919, clădirea a fost cumpărată de către Aredia și Gheorghe Tătărescu. Începând cu anul 1923, construcția a fost supusă unui amplu proces de restaurare.
La Curtișoara, în lumea satului Gorjan, este integrat și ansamblul Tătărescu, transferat de la Poiana Rovinari între anii 2000-2002. Acesta include Casa Gheorghe Tătărescu, Biserica Sfântul Gheorghe și Casa Antonie Mogoș, toate fiind donații ale Sandei Tătărescu. Aici, în fața casei, se află 4 lei și câteva fragmente de coloane aduse tocmai de la Sarmisegetu sau Ulpia Traiana. În imediata vecinătate a casei se află și Biserica Sfântul Gheorghe, unde erau oficiate slujbe doar pentru familia Tătărescu. Tot lângă biserică se află și mormântul unor strămoși ai familiei Tătărescu, mai precis, bunicii și părinții lui Gheorghe Tătărescu. Dar poate vă întrebați cine a fost Gheorghe Tătărescu. Gheorghe Tătărescu s-a născut la Poiana Rovinari în 1886, de profesie avocat, descendent al unor familii boierești gorjene. A ocupat de 2 ori funcția de prim-ministru al României în perioada interbelică și a deținut și alte portofolii ministeriale. A fost membru al PNL și al Academiei Române și șef al delegației române la Conferința de Pace de la Paris, 1946-1947. A servit ca ministru de externe în guvernul Groza și a murit în 1957 la București. Soția lui, Aredia Tătărescu, provine dintr-o familie boierească argeșeană și a fost o susținătoare a valorilor și tradițiilor românești. A fost președinta Ligii Naționale a Femeilor și a contribuit la promovarea ansamblului sculptural Brâncuș din Târgu Jiu. Casa Culă de la Poieni Gorj a găzduit în epoca sa de glorie personaje importante. Îi putem aminti aici pe regele Carol al II-lea, regele Mihai, Nicolae Iorga, Grigore Gafencu, Nicolae Titulescu și mulți alții. Chiar maestrul Constantin Brâncuș a locuit aici timp de câteva luni, între 1936-1937, când lucra la ansamblul sculptural din Târgu Jiu. Muzeul satului în aer liber de la Curtișoara este un tezaur. El adună monumente de arhitectură populară, diferite obiecte gospodărești ce aproape au dispărut din peisajul rural românesc. Posibil ca peste 50 de ani să le vedem exclusiv în astfel de muzee. Nu uitați să vizitați astfel de obiective. Puteți să vă lăsați opinia printr-un comentariu și mulțumim că ați urmărit acest video. Dacă v-a plăcut, distribuiți și prietenilor. Acest lucru ne-ar ajuta foarte mult. Vă mulțumesc că v-ați abonat la acest canal, iar dacă nu ați făcut-o, vă rog frumos să o faceți. În încheiere vă reamintesc că abonarea este gratuită și vă doresc toate cele bune!